A vorbit foarte mult despre posibilitatea de a ajunge la Craiova, Walter. Și eu m-am bucurat mult când a venit opțiunea asta, dar din momentul ăsta sunt la Dubai. Tu știi bine că sunt aici cu familia, cu copii, cu soția. Ieri am făcut ziua soția mea, așa, Halloween. Am vorbit cu cei de la Craiova, adevărat. În principiu am vorbit mai mult cu Eduard Zelgin, care este team manager acolo, press manager. Am vorbit despre condițiile, situația, stafful, tot. După a fost o discuție mai multă, cum se spune, incisă pentru contractul, așa ceva, dar eu vreau să vin cu stafful meu, ai înțeles cum e problema, nu? Da. Normal, ca antrenor profesionist. Dar, spun sincer, m-am bucurat foarte mult că președintele de la Craiova s-a gândit la mine, dar din fericire nu s-a întâmplat. Deci nu, încă, sau trebuie să dai un răspuns. Știu că domnul Mititelu a și fost la Dubai, de altfel. Nu știu în ce măsură va și... Nu, e încă în Dubai. E încă aici. Încă în Dubai. Da. Deci, dacă din ce... După am vorbit și... Dar am vorbit și cu domnul Cohen, care m-a sunat, că e prietenul meu. Eu am foarte mulți prieteni în România. Asta e cel mai fericit pentru mine, că persoane se gândesc la mine și în gânduri la mine. Dar un răspuns sau final sau posibilitatea de a veni mai degrabă, din ce înțeleg din ce spui, mai degrabă e o chestie de viitor decât ceva iminent. Pentru că... Nu știu ce... Da, spune, scuză. Pentru că trebuie să fie acceptate niște condiții pe care le pui, din ce am înțeles. Nu, normal, din punctul meu de vedere, ca antrenor profesionist, e normal că la începutul de discuțiile tu întrebi cum sunt pregătire, antrenamente, cum e organizate, tot. După, când discuția devine un pic mai intensă, e normal că fiecare are, cum se spune, limite lui, nu? E corect așa. Da. Dacă îmi spui despre un staff propriu, la câți oameni te referi? Ar fi mulți asistenți? Nu e chestie de mult asistenti, pentru că eu am fost în alte țări, unde înainte am întrebat cine aveți voi, pentru că din punctul meu de vedere, dacă e un preparator fizic de portare foarte bun, de ce trebuie să aduc el meu? Ai înțeles? Da. Dar două persoane minimo care sunt lângă tine, care te cunoaștem bine, care știe cum ne gândim, cum facem, e normal. No? Da, categoric, până la urmă. Și în momentul în care ai venit prima oară în fotbalul românesc, la fel, ai venit, îmi amintesc, cu staff, cu oameni care te-au ajutat și